supărat, să putea mai mult la seară? A trecut, asta e, ce supărare, timpul trece, la revedere. Normal că nu-mi convine, pentru că se putea mai mult. S-a văzut ce se poate. Acolo, când am jucat acolo. Am jucat cu o echipă, n-a intrat în careu. Acum, nu pot să dau vina pe nimeni, că vina e a mea. Păi dacă ai o echipă cu care ai jucat și care i-ai distrus la ei acasă, cu David Miculescu stânga, cu Popa atacant, joacă-mă așa. Hai să schimbăm, că n-avem schimbări, hai că nu știu ce. Am jucat după aia cu doi jucători, stânga-dreapta, Băluță în dreapta, nu-i bun în stânga, că nu poate fac față. Stânga se ascundea de minge. Cum venea minge acolo, el se ducea cu adversar, se ascundea, că nu cumva să o primească. Fricos. Ștefănescu le-a dat toate la adversar, deci nu am jucat cu doi o repriză, cu doi jucători minus. Dacă joci cu doi... Am mai jucat și cu Alexandru, care el, dacă vedeam declarația lui, nu-l mai băgam. Am văzut cu trei ore înainte, am vrut să-l schimb. Cu trei ore înainte am vrut să-l schimb. Domnule, ce jucăm cu un adversar care e mai valoros ca noi și au prima șansă ei. Păi cum adică au ei prima șansă? Adică tu ai jucat cu ei, ai distrus acolo, joci acum acasă în fața 30.000 de spectatori și au prima șansă ei, cum adică? Cum vine asta? Păi dacă joci cu jucători de ăștia, normal că nu mai ai șansă după aia. Nici apărarea n-a mers. Nici apărarea n-a mers. Dar în care am avut în mare încredere, ne-am bucurat. Ne-a dat două goluri. Un corner care n-avea de ce disperat să o dea în corner și încă una 11 metri care n-avea ce să facă. Bă, diferența aia adevărată, a fost mai bun prima repriză, dar n-a fost de 3-0 diferența. A doua repriză nu mai spune, a doua repriză a fost numai noi pe teren. Mingea eu respingea, avem numai la noi. Deci cum adică, măi, Alexandrule, e mai valoroasă ca noi și o prima șansă dacă o repriză nu joacă deloc, a doua repriză și mingea numai la tine. Și arbitrajul nu e prea mare pe ei. Arbitrajul, că dacă e să o luăm așa, am avut și 11 metri mai clar decât al lor. Asta este situația. Credeți că a fost presiune prea mare pe ei? Banii, poate, presiunea meciului. Eu așa cred. Eu cred că s-au speriat de tribune, de miză. Adică nu miză, spectatori. Adică n-au jucat. Și Alexandru n-a avut, ca zis și el. Dom'le, eram la Mioveni, eram la Cutare. Păi dacă eram la Mioveni, nu mai veni, mă, îți dai declarații tu în conferință de presă. Că nu mai dăm viața lui. Că acum îi dau oi, bani, viața nu mai dă. Dezamăgit de atitudinea asta lucrătorului, că îți predau practic înainte de lucru. Cum adică, domnule, sunt mai valoros adversarul decât noi? A, vii diplomat, da, domnule, jucăm un adversar bun, avem șansa noastră, jucăm acasă, am văzut că cu tare puteam să-i batem la ea acasă, adică adevărul. O, oh, păi dau prima șansă ei. Dacă ai prima șansă ei, lasă-mă să joace altul în locul tău, mă, care e... Aduceți alții? Altcineva? Mai băgați bani? Nu. Păi nu, cum, să bagi bani fără să iei bani. Dacă îi luam bani, mă... Pe Europa League nu sunt mai mulți bani așa, mă. Europa League sunt câteva milioane, plus 3, 4, 5, nu știu. Ați făcut un calcul pentru Europa League? Păi dar nu fac calcul, ce să fac calcul? E foarte bună. Ce calcul să fac? Sunt aproape 12, 13, 15 milioane, depinde câte meciuri câștigi. Sunt 4 meciuri care le joci acasă. 4 meciuri care le joci acasă... Biletul. Am luat numai, deci, poate 50 de mii am luat numai cu Păghencea, da, păi acolo luăm 1.000.000, 1.200.000 la fiecare meci. 4 meciuri, vreo 5 milioane numai din meciul. Plus 5 milioane de UEFA, 10, plus market pool-ul, 12-13 ajungi, nu? Plus ce mai e, că e 450 de mii victoria, câștigi și tu 4 din 8, nu? Mai sunt și acolo încă vreo 2 milioane, de sunt bani mulți. Dar de ce? Când puteam să-i luăm pe alții, nu? Îl dai și pe Olaru? Bă, de Olaru nu vorbesc acum. Ce? La Cluj joacă, zic. La Cluj joacă Olaru. Sigur. O să fie interesant. La Cluj? La cum joacă, cum arată el în teren? Păi nu discutăm acum de plecare de jucători. El are oferte, dar nu vreau să discutăm. Și oamenii am vorbit cu ea. Dom'le, nu discutăm acum. După play-off-ul de Europa League, după aia discutăm. A fost astfel cu Coman? Dai seama, era Coman în stânga acolo. Și da. Jucăm cu David Miculescu în dreapta. Și cu Popa atacant. Au venit banii pe Coman? Banii pe Coman n-au venit. Banii pe Coman o să vină peste 2-3 luni. Banii pe Coman o să vină 1.000.000 în plus. Pentru că ei au zis, au dat, i-am dat la FIFA,
domnule, că să vezi că a fost o chestiune criminală și că au fost păcăliți și că s-au dat banii în Vietnam. Vrăjeală mincinoși. Așa a făcut și cu Budescu, am dat banii în Vietnam. Așa a făcut cu Budescu, au făcut. Am dat banii în Vietnam și mai mult. Da. Cheșerul, domnule, cu tare, și mai și scriu acolo, domnule, datorită relațiilor bune care le avem între cluburile, cu tare, nu știu ce, măcar relații, că am luat banii tot la instanță, la judecată, da, și pe cheșerul. Special a spus clauza asta, că vă așteptați la o chestiune ce? De genul ăsta, păi da, banii la tine. Păi da, spus, bă, nu, domnule, că noi suntem serioși, bine, mă, suntem serioși, lasă un milion în plus. Și a dea un milion în plus acum, fără probleme de un milion. Ei n-au dat niciun bar, nici în Vietnam. Vrăjeală minciună, face-o de aia cu tare. Uite, domnule, noi am dat bani, așa a făcut și lui Budescu. Domnule, am dat bani în Vietnam. Păi unde? Păi am dat bani în Vietnam, PFA Budescu. Ce bă, dar înțelegi? Păi, domnule, că a fost criminală, minciună. Păi uite, mă, ei acolo au face pe acolo, știi, pe mulți. Domnule Mihai Ștefănescu, mi se pare ușor speriat, nu știu ce înseamnă. E speriat, e speriat, e speriat. E speriat, mă, dar asta trebuia să vadă ei antrenorii, nu eu, mă. Eu am văzut. Trage de inimă, l-am băgat să joace. Păi dacă ai o echipă care a jucat ce a jucat. Și până în ultimul moment, până a început meciul, eram cu gândul, bă, poate nu funcționează Morișca asta cu Ștefănescu în dreapta și cu Băluță stânga. Și că poate cheia a fost David Miculescu stânga, adică că asta a fost cheia. David Miculescu stânga, asta a fost cheia acolo și Popa atacant. Asta a fost cheia acolo. Ca dovadă că în a doua repriză... La Miculescu v-ați promis, nu e atacant. Nu e atacant. Nu e. Ei zic că e atacant, dar ei zic, dar eu tot am zis să zic și eu ca ei, dar nu mai zic ca ei, că nu este. Un atacant joacă cu spatele la poartă, mai dă goluri. El este foarte bun, se luptă luptător, dar trebuie să stage stânga-dreapta. Deci asta este, ăsta e postul lui David Miculescu. Se schimbă lucrurile cu Tănase. Deci, joacă Tănase atacant sau joacă, nu știu, vedem. Dacă pleacă Olaru, joacă Tănase în locul Olaru, deci nu. Tănase vine și Tavi Popescu. Deci întărește echipa ca lumea, n-am nicio grijă. Și Popa care... Și Popa bine. Care ce, mă? E atacant, joacă... Păi a câștigat toate duelurile ei. Și Olaru, ce bani vreți? Bă, nu știu, să vedem, 6-7 milioane. Nu, dar n-am vrea să discutăm despre asta acum. Zuma parcă și-a mai revenit și el un pic cu golul de el. El face un joc extraordinar, încă unul poate după aia... Face greșeli, v-a făcut și ieri una. La mijlocul terenului de a pierdut mingea. Adică se încurcă acolo în minge, la mijlocul terenului o pierde și-i gol. Aia n-ai voie. Că e la mijlocul terenului. Că alta e cum pierdea Ștefănescu în bandă sus, alta e când pierzi la mijlocul terenului. Urmează Las Clint. Cum vedeți adversarul acesta? Păi eu nu cunosc, că nu stau eu să cercetez echipele, dar... E cu plină de străini, de... nu sunt austrieci. Să vedem, o să vorbesc și eu cu... Să vedem ce echipă facem, că trebuie să vorbesc cu jucătorii. Vorbesc cu... Acum trebuie să vorbesc și eu cu ei. Să... Păi o să merg, că vezi, adică vreau să-i întreb pe rând, să văd mentalitatea lor. În primul rând vreau să-l aștept pe ăsta, pe Alexandru. Băi, ești mai... Băi, suntem bune, ai șansă sau e mai bun ca tine ăia? Ia, au prima șansă ei sau noi? Păi ne-a Gigi ei. Bine, mă, stai pe bară. Nu? Eu l-am pus pe el că e mai deștept, așa că știi că vorbește frumos. Dar tâmpenia asta, ca să o zici, în primul rând, ai văzut ce a zis patronul. Că n-au cum să ne scoată, nu? Păi tu ce faci, tu contrazici? Dar ce văd? Păi înseamnă n-ai încredeci. Bine, el săracu a zis, domnule, eram până acum la... Media la Mioveni. Bine, mă, stai la Mioveni atunci. Nu? Dacă n-ai... Aici ai pe război. Pare că am mai slăbit de la poliție. Știu eu. Poate s-o fi apucat de păcănele. Nu? Păi știu eu, nu știu ce să... Cum să... Bine, el greșește în meciurile internaționale. Bine, am glumit cu păcănele, dar nu cumva că joacă băiatul, dar zic, dar știi care-i treaba el? E fricos. E fricos.